aceasta, nu vezi, vreau să filmez pe ea.
da? Dați acolo. Hai, Adi. Hai să zic că primarul ceva. Hai, Adi. Nu vorbești nimic. Vreau să ții microfonul așa. Da. Știți ce m-am gândit privind după acești copii? Câți dintre dumneavoastră pot dansa atât de frumos acum? Deci foarte mulți, dar nu așa ordonat și frumos că e. Ce vreau să vă zic? Am schimbat puțin instructorul, Ghiță, care a fost tănase, s-a îmbolnăvit, are probleme, și vine cu aceea. Și avem instructor pe domnul Adi Oprea, e un sufletist, iubește foarte mult copiii, și am vrut să vi-l prezint. Le-am recomandat copiilor să nu uite niciodată că dansul este ceva extraordinar de plăcut, extraordinar de frumos. Ei dansând, vedeți ce frumos cresc, se educă într-un alt spirit, e colectiv, socializează altfel. Și eu le mulțumesc mult de tot pentru efortul care l-a depus, că știu foarte bine că se antrenau zile întregi, transpirați, micuți, așa cum îi vedeți. Le-am pregătit și o surpriză, nu le spun ce, când vom să coborâm jos, când vor încheia programul, da? Părinților, cred că sunteți fericiți și mulțumiți de acești copii și noi ne mulțumim și suntem mulțumiți că putem să facem ceva pentru ei. Vă doresc distracție plăcută în continuare. Și așteptăm copii doritori, că ducem cam lipsă de băieți care vor să danseze, să vină... Stai, că nu mai ești copil, stai bă. Da, distracție plăcută în continuare. Bravo vouă! Bravo, bravo, bravo! Da? Ei, lasă dacă vreau acum.